Asta nu e cuvinte de laudă, să te laude așa ceva, că pentru fapta asta care ai făcut-o. Că nu e omul, dacă s-a bătut cu tine, s-a bătut pe stradă, față în față, să dai șansă să răspunzi. Dar ceea ce ați făcut voi depășește orice limită, ca să vă zic eu situație. Depășește orice limită, frate. Ați înțeles? Dacă știați adresa lui și o săptămână l-aveați pe băiatul în casă și vă spunea atunci, putea să-l așezi, mă, la poartă când iese cu mașina în el, pac, îi dai 2-3 băte, îl bați, îl ale, pe stradă. Dar nu intri tu, mă, peste el în casă, să-i dai cu băta în cap, îl sechestrezi, violare de domiciliu, tentativă de omor, bandă organizată, premeditare. Soția lui în casă, copiii lui în casă. Așa a zis de soție că era nevastă. În fine, asta nu știu, n-am dat să știu. Așa mai departe. Ați văzut ce a zis și soția lui? Ai înțeles? Deci, repet, Alex a zis că nu se duce la poliție, nu-l interesează, nici nu vrea să audă, nici nu vorbește așa ceva. Înțeles? Dar ați făcut-o nefăcută. Puteți să o faceți asta care e și să nu crezi. O faceți acolo între voi, uite, bă, nu să ieși tu aici să te lauzi cu așa, să semăna fapt. Aia spart telefonul în casă, dacă îl omorați, mă, și îl omorați. Și nu i-ați dat dreptul să sune măcar la salvare, să vină să salveze. I-a spart telefonul, l-ați controlat în casă, a înțeles? Susține că i-ați furat banii. Da? Voi știți ce s-a întâmplat. Eu vorbesc din faptele voastre, nu vorbesc din nimic. I-a spart telefonul, nu i-ați dat dreptul măcar să sune la salvare, să salveze, nu? Că puteai să-l omori. Curgă sângele din el și nu poate să se salveze omul. Ce cauți, mă, tu să iei telefonul, să-i spargi telefonul? Lasă-l, mă, om, dă-i dreptul la viață să salveze, mă. Tu ce faci, mă? Am fost contactat de cineva, am zis că nu știu nimic, într-adevăr nu știu nimic, nu mă bag, nu mă interesează. Sunt asumați băieții ăștia să bate între ei de atâția ani, să-și le rezolve mai departe ei, între ei. Nu e, pe mine nu mă interesează. Dacă intri peste unul în casă și te postezi, asta înseamnă că ți-asumi și ne dai și nouă restul după margine, ne dai dreptul să comentăm, nu? Eu am venit că, eu v-am zis, eu nu știam unde e și cu cine e de o lună de zile, nu știam ce face, cu cine și el. Eu am avut o discuție cu el în care ne-am separat. Ai înțeles? Asta a fost discuția. Dar nu ai voie, mă, tu, dacă e reieț așa de zmardoi, așteptă-l, mă, la poartă, mă, că era singur, îl băteați acolo, mă, îl băteați afară. Nu premediteți, mă, halul ăsta. Și asta e laudă. Bă, nu ați uitat, mă, că România e cel mai spurcat român. Că poliția română e... Voi vă dați seama că s-a autosizat toată poliția română, e Bahaus. Nici la documentarul ăsta, Țile cu Nuțu, nu e cum e acum cu Alex. Cât de mușamalizată e treaba asta acum. La fapta asta care ați făcut-o voi cu el. Îl sechestrați, îl bateți în casă, îi rupeți telefonul. Bă, am mai zis și vă repet, dacă îi dădeați de moarte, mă, și nu să salveze și el, a zis, bă, să mă salvez și eu, să sun și eu la salvare, să vine să mă ia, că la poliție nu sun, că nu am treabă, asta e, sunt crescut pe stradă, știu ce înseamnă băieția, am luat-o și eu, nu e niciun fel de problemă, mergem înainte, dar nu-i spargi, mă, tu telefonul, nu-i tu dreptul la viață, mă, să salvezi omul. N-ai cum să faci așa ceva, mă, ce a fost în capul vostru. Și mai ieși pe aici să spui ce ai făcut, o laudă, nu e laudă. Știți care cunoașteți legea? Că e faptă ce trece după 2 ani, se autosesizează poliția. Și să vedem dacă o să se merite asta. Deci v-am zis, el nu o să vină să pună niciun fel de plângere, că el e crescut pe stradă, e vagabond, am luat-o. Dar i-a zis, supărarea lui, ce cauți, mă, tu să-mi spargeți telefonul, mă, să-mi dați dreptul la viață, să... Poate mă mierleați, poate îmi dați un cuțit în gât, aia în cap, mă dați și muream acolo, că nu era nimeni în casă, eram singur. Păi ce căutați, mă, voi să faceți așa ceva? Treaba voastră, dar e nasoală. Ca să vă zic cum să e nasoală. S-a sesizat poliția. S-a autosesizat. Nu e niciun fel de declarație de la nimeni. Pentru că tot din cauza voastră, voi ați autosesizat poliția, voi ați făcut-o, voi ați zis că sunteți asumați, voi să vă asumați și de acum încolo. Ai înțeles? Eu omul nu depun nicio plângere. Dar o să vedeți ce se întâmplă.
O să vedeți că s-a format o bandă organizată, o de-alea cu premeditare, faptă cu premeditare. Știți voi ce e alea, că voi ați făcut multă pușcărie și o să mai faceți de acum încolo multă pușcărie. Că era o bătaie pe stradă de 3, 4, 5, ați plecat 4 nici pe stele, și nebun singur. Că el prindeați acolo și dădeați pe stradă, 4 nici îl băteați, mă, 4 nici pe stradă, ca lemnită, bă, om de bătaie. Ales n-are treabă cu bătaie, frate, omul n-are treabă, omul știe să facă bani, știe să facă bani, deștept e altceva. Dar n-ai tu ce să faci tu așa ceva, mă, în viața voastră. Băteți-l, mă, pe stradă. Deci v-am zis, supărarea mare nu e că l-ați bătut, că i-ați luat dreptul la viață, mă, și de bun, putea să-l omorâți. Voi, dacă tu te-ai întâlnit cu unul pe stradă, te-a bătut, nu cauți tu să iei dreptul la viață, mă, niciodată. Ați văzut și Dumnezeu, nu lua ceea ce nu poți să dai. Ați înțeles? Nu lua ceea ce nu poți să dați. I-ați rupt telefonul și l-a lăsat acolo și... Voi nu vă dați seama că voi ați ieșit pe internet și voi v-ați spus cum ați făcut? Voi ați spus din vorbele voastre. Am băgat un muncitor în casă timp de o săptămână, ne făcea poze, ne-a zis pe unde să intrăm, ați premeditat-o, am intrat în garaj, am intrat 3 inci, 4 inci cu bătele în mână, cu cuțita la noi, l-am prins, i-am dat în cap, l-am omorât, l-am sequestrat, violare de domiciliu, cu tentativă de omor. Cu ce ați mai făcut voi acolo? Voi ați spus, nu s-a dus ales la poliție, nu s-a dus ales să depune de plângere, nu. Voi ați spus cu gura voastră. Voi ați spus și acum voi să răspundeți pentru faptele voastre. Dacă erați puțin bandițoi și aveați puțin creier în voi, nu posteți tu așa ceva, mă, că voi n-ați văzut acum că o amenințare pe TikTok că se lasă cu poliție, se lasă cu alea. Avem unde trăim. Vedeți, mă, că nu mai mergem, mă, astea, mă. O să fie, dați exemplu. Ascultați-vă ce vă spun eu vouă. Așa ceva nu se face. Când e o toleranță de asta de o bătaie, mai trece cu vederea poliției. E o bătaie, dai dracu, nu e nimica, nu s-a lăsat cu tăieturi, e o bătaie de stradă. Amendă să ia. Dar cu așa ceva să faceți, să vă ajute Dumnezeu, mă, toată lumea. Să vă ajute Dumnezeu la toată lumea. Nu doresc pușcării la nimeni. Dacă ți-o faci cu mâna ta, ți-o mai și meriți, bă. Ați înțeles? Am văzut că pările, dom'le, nu se duce, mă, la poliție, mă. N-are treabă, mă, ales cu poliția. Eu vă dau cuvântul meu că n-are treabă. Dar nu uitați în ce țară trăim. Nu uitați în ce țară trăim. Noi suntem români. Problema asta și bătaia asta au fost între români. Ați intrat și nu mai rău să mai zic ce s-a întâmplat, că v-am zis de 10 ori. Și cam asta e situația. Nu se duce nimeni la poliție, că îi caută poliția ei, fără să meargă ei la poliție.